Cer m-a ascultat, rugarea la nu pleca. M-a rugat lui Dumnezeu să mă ajute când e greu. El din cer m-a ascultat, rugarea la nu pleca. Doamne, viața mea este în mâna Ta. Fă ce vrei, Doamne, cu ea. Doamne, viața mea este în mâna Ta. Tu de grijă vei purta. Face omul, la clipeală face Domnul. A făcut și pentru mine, nu m-a lăsat de rușine. Ce nu poate face omul, la clipeală face Domnul. A făcut și pentru mine și tine, nu m-a lăsat de rușine. Doamne, viața mea este în mâna Ta. Fă ce vrei, Doamne, cu ea. Doamne, viața mea este în mâna Ta. Tu de grijă vei purta. Eu l-am invitat pe Iisus în casa mea, să vină și în casa mea, să fie stăpân pe ea. Casa eu l-am invitat pe Iisus în casa mea. Vino, Doamne, în casa mea, să-mi salvești familia. Doamne, viața mea este în mâna Ta. Fă ce vrei, Doamne, cu ea. Doamne, viața mea este în mâna Ta. Tu de grijă-mi vei